în Partidul Mișcarea Populară Filiala Brăila pentru organizația județeană. Sâmbătă, pe 23 august, la ora 10, vom organiza la Facultatea de Inginerie, în aula Facultății de Inginerie, vânerea de jos pe Bulevardul Călăraș, la vis-a-vis de Mădure, această activitate, unde, în prezența tuturor membrilor partidului, în proporția specifică statutului, dată de către statut, vom face aceste alegeri. De la bun început vreau să vă spun că a fost o discuție internă în cadrul organizației, o discuție care, sincer, am fost membru de partid în PDL, nu am văzut-o, deci o discuție extrem de corectă, extrem de cinstită vis-a-vis de toată activitatea pe care colegii noștri au desfășurat-o. S-au făcut propunerile, fiecare și-a depus candidatura pentru funcția pe care și-a dorit-o și sperăm că membrii de partid prezenți atunci să valideze propunerile noastre. Noi dorim ca în această organizație, în primul și în primul rând, să existe respect reciproc, așa cum a fost întotdeauna, să existe ordine și disciplină în desfășurarea activităților politice și mai ales toate aceste lucruri trebuie să le facem pentru oameni și pentru Brăila. Pentru că prezența noastră aici, prezența mea în fruntea Partidului Mișcarea Populară, nu cred că reprezintă decât un singur lucru, poate un garant pentru respectul vis-a-vis de Brăila. Ne-am săturat cu toții să vină toți să ne promită, să ne spună tot felul de lucruri și în realitate să nu se întâmple decât fapte de cele mai multe ori reprobabile, să ne trezim că banii publici sunt cheltuiți iresponsabil, pentru că ăsta este termenul poate cel mai corect, și cred că împreună cu brăilenii putem face acest lucru. Dezvoltarea Brăilei se poate face așa cum trebuie. Există o singură moțiune condusă de subsemnatul. Această moțiune vom prezenta în cadrul partidului, moțiunea privind dezvoltarea și strategia de dezvoltare a Brăilei. Strategie pe care noi dorim să ne o punem în aplicare, chiar dacă în momentul de față nu suntem la guvernare, dar în momentul în care vom ajunge la guvernare, cu siguranță o vom aplica și mai mult decât atât vreau să vă spun că o vom aplica fără, și cred că ați văzut în ani de-a rândul, fără mijloace și fără cadouri, între ghilimele, necuvenite. Vrem să facem ceva pentru Brăileni, pentru că banii sunt destui, dar ei trebuie cheltuiți eficient, judicios și nu trebuie cheltuiți în folos personal. Vreau să le arăt tuturor celorlalți politicieni că așa cum într-un moment de criză la Inspectoratul Brăila, Inspectoratul Școlar Județean Brăila, nu s-au cheltuit și nu s-au irosit resursele inutil, așa putem să le arătăm că și pentru județul Brăila și pentru municipiul Brăila banii se pot cheltui în folosul cetățenilor. Pentru că, de fapt și de drept, de exemplu, eu ca profesor sunt plătit de cetățeni. Sunt plătit de cetățeni și din respect pentru ei îmi fac munca, zic eu, la un anumit nivel recunoscut atât pe plan local cât și pe plan național. Acest lucru, de fapt, trebuie făcut de orice altă persoană care este în slujba comunității. Indiferent că această persoană este polițist, președinte Consiliului Județean, profesor, medic sau orice altă categorie socială. Nu putem să mai permitem în continuare ca banul public să fie irosit și cheltuit aiurea. Vom avea și un reprezentant pentru